Bună, prieteni! Numele meu este Stella. Astăzi Mirax îți prezintă un apartament exclusiv într-un bloc de tip clubhouse. Cu o suprafață totală de 90 metri pătrați, apartamentul este compartimentat cu o bucătărie spațioasă dotată cu toată tehnica de uz casnic. Iar designul select din zona de living este perfect pentru a petrece zilele relaxante alături de familie. Apartamentul dispune de 2 dormitoare spațioase, 2 blocuri sanitare, o garderobă și terasă. Tower este conceptul potrivit familiei tale, fiind situat în inima sectorului Râșcani, cu spații verzi amenajate împreună cu locuri de joacă pentru cei mici și relaxare pentru cei mari. Povestea ta este gata să înceapă. Sună acum pentru o vizionare la numărul afișat pe ecran.